Bine m-am găsit la un episod, un episod în care livrăm ultima mașină pe 2022. Mai sunt anumite mașini comandate pe 2022, însă vor ajunge în 2023. Mâine este Revelionul și este 9 seara, deci probabil clipul ăsta o să apară în ziua de Revelion. Cu mașina asta am încheiat anul 2022, clientul a optat pentru opțiunea de a-i duce mașina pe roți la domiciliu. În spate este un prieten cu mașina mea, iar eu merg cu mașina clientului, așa am procedat de fiecare dată, pentru că pur și simplu nu pot să pun pe cineva, prieten sau cineva, să meargă cu mașina clientului. Eu sunt responsabil de stare aici și de toate detaliile până în momentul în care mașina ajunge la el, deci eu conduc mașinile astea pentru că am mai fost întrebări. Ca să fac o mică retrospectivă, anului a fost un an mai bun decât 2021. Nu am făcut sincer statisticile, însă cred că sunt undeva la 100 de mașini vândute anul ăsta. Nu știu dacă sunt mai multe, dar cred că undeva la 100, între care sunt și aduse la comandă, sunt și vândute de mine. În 2023 o să încep să aduc mai multe mașini pe stoc. Deja am un Talisman cu 71.000 de kilometri, am mai zis de el pe alte episoade, o să apară prezentarea probabil pe, nu știu, 5-6 ianuarie, cred. O să fac atunci o prezentare mai detaliată, sau dacă cineva e interesat poate să-mi scrie pe WhatsApp. Îl aveți în descriere, vă dau acolo, am un clip cu ea, pentru că mi-a mai cerut cineva un clip și i-am trimis un clip cu mașina să vadă mai multe detalii acolo. Și mai am și un Megane 4 Bose pe drum. Mă rog, o să le fac clipuri atunci. Hai să vorbim puțin despre mașina asta, este noapte și în aproximativ 30 de minute o să ajungem la domiciliul clientului și nu am apucat efectiv pe timp de zi să o filmez. Uitați că am pornit aici Trinitas. Este un Renault Kadjar din 2016, 1.6 diesel, 131 de cai putere, cutie manuală în 6 trepte, avem cameră marșalier, avem ceasurile astea digitale vin în standard. Avem farul full LED, avem reglaje electrice pentru oglinzi, alertă la unghiu mort, plafon panoramic, nu știu, cred că se vede puțin. N-am apucat nici să trag niște cadre cu ea pe zi, am fost foarte aglomerat pentru că a fost cam ultima zi de muncă pe anul ăsta și vă dați seama că peste tot e destul de aglomerat și toată lumea vrea ba fiscalul cât mai repede, ba numerele cât mai repede, ba să vină mașina cât mai repede și toată lumea încearcă să încheie toate situațiile, să zic așa, acum în ultimele zile ale anului. La final de an, ce pot să zic? Mulțumesc clienților care au fost înțelegători și cu care am făcut o colaborare, am reușit să facem o colaborare într-un final. Mulțumesc și celor care au fost interesați, însă nu am ajuns să colaborăm și să le aduc o mașină sau să le vând o mașină. Poate nu am găsit conform cerințelor lor. Sunt și oameni cu care am sfârșit prin a-i bloca sau prin a mă bloca ei, pentru că efectiv nu înțelegeau sau, mă rog, nu ne-am înțeles, am ajuns să mă înjure și alte cele și eu nu accept chestiile astea, adică nu, dacă e un lucru pe care nu-l suport și nu-l accept, să fiu luat de prost dacă am bun simț și vreau să te ajut cu ceva și tu nu înțelegi și mă iei de fraier, prefer să te blochez, ne pierdem timp amândoi și n-are sens. Așadar, dacă cumva în 2022 ai avut vreo interacțiune cu mine sau ți-am adus o mașină sau ți-am vândut o mașină, dacă a fost adusă de mine, a fost, să zic așa, pe stoc, poți să lași un review. Sau și 2021, chiar am primit un mesaj în ziua de Crăciun de la un client, a fost printre primii clienți, i-am adus în 2020 un Hyundai Santa Fe și în 2021 am adus pentru tatăl său un Ford Focus și mi-a dat un mesaj foarte, foarte drăguț, că îmi urează succes, că se bucură că am evoluat și, nu știu, mesajele astea mă fac oarecum să merg mai departe și mă motivează, chiar dacă în fiecare zi există minim o persoană care să mă demoralizeze oarecum, însă, după cum am spus și prin alte episoade, nu vreau să transform episodul ăsta într-un clip motivațional, pentru că nu are sens și nu poate fi catalogat ca un clip de genul ăsta. Însă, întotdeauna, după ce am dat de 10 oameni cu care n-am făcut absolut nimic, m-au înjurat, am văzut că n-am cu cine și am blocat, a apărut persoana cu numărul 11, care a fost foarte înțelegătoare, a știut ce este la TVA, nu l-a interesat profitul, pentru că foarte multe persoane vin și îmi spun: salut, vreau un Passat. Au, vreau un Passat și atât. Păi,
tu nu spui, poate să fie un Passat la 1000 de euro B5 sau poate să fie un Passat B9 la 40.000. Nu-ți dau detalii, nu-ți dau nimic sau nu scriu 2 luni de zile și după 2 luni de zile îți dau mesaj, salut, mi-ai găsit și mie mașină? Mi-e imposibil, credeți-mă, vorbesc cu minim 20 de persoane pe zi. Nu am cum să țin minte ce mașină vrea fiecare. Am clienți pentru care am căutat mașini minim 3 luni de zile. Le-am găsit într-un final, dar oamenii măcar o dată la 3 zile îmi dădeau un punct. Dacă îmi scriau un punct pe WhatsApp, îi aveam în vedere și mă uitam. Adică eu nu le dădeam sim la mesaj, să văd acolo la notificări că într-adevăr am pe cineva pentru care trebuie să caut mașină. Și cui nu i-am găsit mașină sau, nu știu, am licitat pe adesa 10 mașini și ne le-a refuzat pe toate sau s-au dus mai mult. Clienții știu faptul că le-am trimis avansul integral înapoi, nu am perceput niciodată un comision pentru așa ceva, pentru că până la urmă nu e vina mea sau a clientului că ne-a refuzat. Bine, poate fi și vina clientului că el vrea mașină de 25.000 la 18.000, că atât are el. Normal că îți va refuza oferta aia, că nu e nimeni prost să vândă mașina pe nimic. Însă, să zic că în ultima perioadă chiar am dat de oameni ok, oameni care au înțeles, oameni care, nu știu, le-am spus de la început, durează 2-3 săptămâni. Poate dura și 7-8-10 zile dacă totul este conform planului, să zic așa, și dacă mașina se readiază în timp util, dacă transportul ajunge când trebuie acolo și așa mai departe. Au fost și multe întâmplări care m-au călit, să zic așa, pentru că până la urmă, cum ai ști când ți-e bine dacă nu știi când ți-a fost și greu sau rău. Am dat de fel și fel de oameni, ăsta este munca cu oamenii, îmi place ceea ce fac, am anumite satisfacții și probabil ăsta este și unul dintre principalele motive pentru care încă fac treaba asta, pentru că mi-aduc aminte că am pornit în 2020 luna a 8-a, cred, a 8-a, a 9-a, deci sunt 2 ani și câteva luni de când am deschis firma și a devenit plătitoare de TVA. Și mi-aduc aminte că am avut în primele luni, oricum a durat ceva până am luat prima mașină, care a fost un Passat CC, ulterior am luat un Nissan Qashqai pentru mine, după au început să vină de la sine, însă mi-amintesc că vorbeam, la început cred că am vorbit, nu exagerez, cred că am vorbit în primele zile cu 500 de oameni, cred, am ieșit din Zorești, deci cred că am vorbit cu peste 500 de oameni, bineînțeles că n-am cumpărat nicio mașină, n-am emis nicio factură de avans, mi s-au trimis atunci la început chitanțe false de la bănci, puteam să fac și-o mult rău, multor oameni, am primit și amenințări și alte cele, dar am mers mai departe și chiar stăteam de vorbă cu contabilul meu. Acum, în ultima lună, în decembrie, am depus actele pentru noiembrie, iar în noiembrie au fost importate pe firma mea, dacă nu mă înșel, 17 sau 18 mașini, ceea ce pentru mine, care totul sunt la început de drum, zic eu, după 2 ani de zile, să am aproape 20 de mașini aduse într-o lună. Bine, aici a intrat și o Skoda Octavia pe care deja am vândut-o, au intrat și Meganul Bose pe care l-am pe drum și Talismanul de care v-am zis la început, dar totul sunt aproape 20 de mașini. Și tot aici fac o mică paranteză, pentru că am intrat în Vernești. Sunt perioade și zile în care chiar nu apuc să răspund la mesaje, sunt oameni cărora le răspund după 2-3 zile. Mi este imposibil să răspund instant la anumite persoane și vă spun și de ce. Vin întotdeauna mesaje noi, sunt clienți către care am o datorie morală în primul rând, dacă am un avans de la ei, este normal să aibă prioritate. Adică dacă ei îmi trimit un anunț, am avut zeci, sute de cazuri, cineva îmi trimite cagiarul ăsta și îl mai trimite cineva, aceeași mașină de la 3 persoane, dau un exemplu. Și bineînțeles, eu îi spun, uite, de la alt client am avans pentru mașina asta și bineînțeles că am fost înjurat și amenințat, cum ți-am trimis eu mașina, cum e rezervată pentru cineva. Și oamenii nu înțeleg, oamenii sunt răi, oamenii sunt, oricum ăsta e un domeniu foarte toxic. Am învățat să stau foarte bine pe psihic, deși uneori și eu cedez, pentru că dacă dai într-o zi de 5 specimene, cedezi. Am avut cazuri în care, sincer, nu-mi pare rău că am blocat persoanele alea, deși erau chiar persoane publice, am văzut ulterior, se postau pe TikTok și unde se mai postau ei. Voiau mașini de 30-40 de mii de euro, îmi trimiteau mașini de 50 de mii, bineînțeles că de ce nu, adică ei cred că se dau pe degeaba mașină în afară.
vor luxul pe care nu și l-au permis de nou second și dacă le explici că sunt anumite taxe, sunt, ai TVA, ai anumite taxe de plătit, păi de ce? Și, nu știu, caz real, te uiți la o mașină 3 zile în continuu, te uiți la anunț, te uiți la poze, te uiți la taxe, te uiți la tot și cu 2 minute înainte, după ce îți trimit factură de avans și toate detaliile, îmi spui, a, pe nume vreo mașină care e 2 puncte pe aripă. Păi tu nu te uiți, mașină cu 60-70.000 de kilometri care a fost 80.000 de euro, tu o cumperi cu 30-35 și zici că e important pentru tine să n-aibă 2 puncte pe aripă, condițiile în care aripă o revopsești toată cu 400-500 de lei. Dar poate că așa le place unora să... Mă rog, nu vreau să mai intru în subiectul ăsta pentru că deja e suficient și sunt sătul. Un prieten de-al meu mi-a zis la început de drum că dacă mă voi ține de treabă o să ajung în punctul în care nu o să mai fac față și am ajuns în punctul în care nu mai fac față. Adică am zile în care fac rarul la 4 mașini. Și credeți-mă că să stai la 4 mașini la rar, la cozi, la numere roșii, la fiscal, toate astea necesită timp și este și un stres. Pentru că am foarte multe acte pe mână și absolut tot fac singur. Și va veni întrebarea de ce nu mi-angajez pe cineva. Mi-e frică. Poate să fie cineva care poate să mă ajute sau poate să fie cineva care mă poate încurca. Adică m-ar ajuta foarte mult să am pe cineva care să meargă la rar, să meargă la numere și să nu mai mănânce mie la fel de mult timp astea. Dar pe de altă parte, poate îmi pierde brieful o mașină sau habar n-am, face ceva greșit. La fel și la departament de vânzări, să zic așa. Dacă aș pune pe cineva și nu știu, dau un exemplu, la cagiarul ăsta spune preț 14.500 și uită să adauge taxele pentru acte, 200 de euro, dau un exemplu, de radiere, de la site-ul de licitație. Păi nu pic eu prost ulterior? Ba da, și asta e cea mai mare temerea mea, însă v-am zis, am încercat și încerc să fiu dedicat, am ajutat clienții, le-am făcut revizii dacă au cerut, le-am făcut, uite și mașina asta la fel. Am dus-o ieri la detailing, am luat-o azi, am adus-o, i-am spus omului că azi o aduc, azi am adus-o, n-am căutat niciodată scuze, am dus mașini și la 6-700 de kilometri, am dus mașini și la 100 de kilometri, am lăsat de foarte multe ori de la mine, pentru că am vrut să demonstrez oamenilor că se poate și altfel. Oamenii, în schimb, nu sunt înțelegători, sunt foarte pretențioși, din nou, n-are rost să mai intru în discuțiile astea, că n-are rost. Și de multe ori mă gândesc că poate mai bine să am un stoc de mașini, asta este mașina, asta este prețul, îți convine bine, nu, iar bine, înțeleg temerile, înțeleg întrebările, înțeleg fricile, dar dacă după 2 ani de zile și peste 200 de mașini